răbdare, nu mai fi așa. Cine a fugit? Aoleu, uite! Aoleu! Invers. Invers? Das ist invers. Bă, da, Uite! lasă-ne-mi geamă. Acum mergem la celălalt. Merge! Bei așa. Nu, bei apă. Bei apă. Bei așa, bei apă. Bea! Bei apă. Nu-mi bagă gura. Bagă gura. Hai, du-te. Ai prinde ca Riley, fă ca Riley. Așa. Lasă că te usucă, nu mai plânge. Nu e sutare, nu. Oricum e cald afară. Ce ți-a făcut Becky? Nu Becky, apa. Ce ți-a făcut? Ești ud?